În videoclipul acesta o să vă arăt cum se folosește corect soluția noastră pentru suprafețe Cabin A.P.C. Primul pas, trebuie să pulverizăm soluția pe suprafață. Pasul numărul 2, agităm cu o pensulă, fie o perie sau un burete din microfibră, în funcție de suprafață. Și pasul numărul 3, cu o lavetă curată din microfibră, ștergem murdăria. Haideți să începem!